Cred că sunteți conștienți că în câteva clipe totul se va termina. Mă bucur foarte tare că nu sunt acasă să votez și să iau această decizie, pentru că a fost o decizie foarte, foarte grea. Știu ce simțiți în acest moment și vreți să aflați care este câștigătorul concursului nostru. Au fost foarte multe voturi și de aceea vreau să vă mulțumesc vouă că ați fost alături de noi și ați susținut pe cei doi concurenți. Dintr-un total de 39.000 de voturi, 936. Cam atâtea voturi ați dat voi pentru cei doi concurenți în această seară. Vă mulțumim foarte mult! Am să vă spun cum stau și procentele. Procentele sunt așa: 54,26% și 45,74%. Evident, o diferență foarte mică, pentru că și între voi este o diferență foarte mică de talent. Doamnelor și domnilor, a sosit momentul să aflăm care este câștigătorul. Câștigătorul primei ediții Megastar România este... Cătălin! Pentru Cătălin, câștigătorul Megastar România. Mulțumesc foarte mult! Felicitări, Cătălin, din partea noastră a tuturor!